Deci a fost montat ambielajul. Ia să vedem noi. Ups, și nu vrea să cadă, scuze. Funcționează. Acum o să-i montăm răcița de la pompa de apă. Să o legăm de ambielaj, da? Asta este. Să focusezim. Îmi dam niște cu vasilină pe aici. Să nu fie atent. Facem așa. Luăm așa direct. Nu era tot aia, dar aia, na. Cum dracu să o prindem pe asta noi? Așa. Haide, mă. Acum am făcut pompa de apă, da? Ok. Atenție și la asta, da? Să se pune pe ambielaj. Ar fi cu... Era cu nasul, nu merg. E pe o problemă la ambielaj. Ce-ai tu, bobiță? A, intră, dar mai greu. Ok, scoatem înapoi. Băgăm cum trebuie. A intrat? Să vedem unde găsim asta. Atenție la asta, o punem peste. Să nu-i sară aia, cureaua. Deci nimic nu mai intră pe ambielajul ăsta. Și este firma lui, da? Uite, vezi? Ah! Wow! Deci cât de greu intră, nu vine să cred pe astea, Doamne! Era și el. Deci învârte cu totul, da? E pe partea alantă cimentul de aia sau de furitul ăla. Și acum să-i prindem celelalte pompa de ulei. Și mai avem de lucru. Așa, i-am montat și pompa de ulei. Da, e ok. A fost prinsă aici, înăuntru. Pompa de apă este prinsă bine. Nici dracu nu mai dă jos de aici. Așa. Acum o să urmează să punem magnetou. Așa, i-am pus și țâmbărușul de la pompa de apă. Și magnetou. Da, e totul prins. Am tras firele pe dedesubt, ca așa am vrut. Ia să vedem noi ce zice. Deci nu are nicio problemă, da? Învârte. Toată bună și frumoasă. Să vă mai arăt o dată ambielajul ăla bun. În care am și specificat, dacă nu mă înșel, că e cam dus. Așa. Ce joacă. Bine, stânga-dreapta este ok, dar e mult prea mult. E peste limită, da? Peste limită. Da? Face sus, jos, face în toate părțile. Uite și tu. Și el? Altă viață. Altă viață. Altă mâncare de pește. Altă corona. Acum o să-i dau jos garnitura veche. Să-i pun alta nouă. La jumătate am folosit mastic. Mi se pare destul de ok. Nu mi-a sărit niciun motor până acum. Nu a bubuit, nu a luat foc ca la mașini. Așa că voi reveni, băieți. Am toate sculele pe lângă mine pe aici. Nu vine să cred cât de deranj am făcut. Am dat și cu vasilină. Atenție, după ce încălziți acei rulmenți, eu am dat și cu vasilină. Ăștia sunt rulmenții vechi, ciudat este că încă sunt buni. Și de la cine sunt? Ia să vedem noi. De la... Nu de la SFK? NTN.
Taiwan. Dar sunt ok. Sunt ok. O să imunez înapoi proprietarului pentru că eu n-am ce face cu ei. Așa băieți, că cu suflanta, chinuiți-vă cu suflanta. Bine să te chinui cu suflanta. Am văzut că destul de multă, de fapt multă lume bate aici rulmenți. E bine, eu nu i-am bătut, pur și simplu i-am încălzit. I-am încălzit, a intrat perfect. Unul a fost puțin mai greu de intrat, dar nu a trebuit decât, nu știu, ciocănele îi zic mult, nu știu, 2-3 lovituri, a intrat singur după aia și am închis aproape motorul. N-aș avea timp până seara pentru că am și o soție, trebuie să stau cu ea, n-aș avea timp. Cred că dacă aș fi stat de el, cred că l-aș fi putut termina pe tot motorul, da? Băieți, ne auzim, o să revin, să vedem ce se întâmplă.